Salutare tuturor! Astăzi vorbim despre secături, scursuri umane. Una dintre ele, aflată la cel mai înalt nivel, este președintele Statelor Unite ale Americii. Președinte care nu s-a ferit din nou să atace pe față Uniunea Europeană, țările europene, pentru că nu îl sprijină, să atace din nou pe față Ucraina și pe președintele Zelenski, spunând că Putin este un aliat mai de preț pentru el decât Zelenski. De ce? Pentru că, iată, liderii Uniunii Europene se feresc și pe bună dreptate să îi acorde un ajutor în invazia și în războiul de agresiune, în agresiunea împotriva Iranului, care, dincolo de faptul că a lovit niște baze militare și, bineînțeles, situri nucleare care trebuiau lovite, fabrici de armament și, în special, rachete balistice și drone iraniene, care, așa cum vă spuneam, trebuiau lovite, acest Donald Krasnov Trump a lovit și alte lucruri, inclusiv obiective civile. Pe mâinile lui stau pătate cu sânge viețile a peste 170 de copii. Știm lovitura din prima zi. Deci este și Donald Trump un criminal de război, cu acte regulă. Și apoi s-au început băieții din Israel și din Statele Unite ale Americii să lovească energia, petrolul, gazele iraniene, care, bineînțeles, a venit la pachet cu lovituri din partea Iranului asupra țărilor din Orientul Mijlociu, mari producătoare de petrol și gaze, cu blocarea strâmtorii Ormuz și cu penuria asta de combustibil care este în acest moment în Europa, în special în țările europene și apoi în Japonia, Coreea de Sud și, bineînțeles, chiar China suferă de pe urma acestei penurii. Dar hai să vedem ce zice Trump. Iată-l, oameni buni, pe Donald Trump, ce declară el, declarând că Statele Unite au câștigat deja războiul împotriva Iranului, spunând că războiul din Ucraina va lua sfârșit în ciuda operațiunilor militare în curs de desfășurare din Orientul Mijlociu. Trump a mai spus că SUA nu au nevoie de strâmtoarea Ormuz și că Europa, Coreea, Japonia și China trebuie să își asume responsabilitatea pentru securizarea acestea. Adică după ce tu ai mers acolo peste iranieni și ai provocat un război, riscând chiar un al treilea, debutul pentru un al treilea război mondial, da? Tu acum vii, te speli pe mâini, pe un Pilat din Pont și spui europenilor, proștilor, mergeți voi și deblocați strâmtoarea împreună cu chinezii și cu japonezii și care or mai fi pe acolo. Asta este atitudine de scursură, de secătură, de mizerie. Da? Hai să vedem mai departe ce face Trump. Trump a declarat că Ucraina nu a făcut nimic pentru a ajuta la operațiunea cu Iranul și a spus că discuțiile cu Zelenski sunt mai dificile decât cu Putin, adăugând că are mai multă încredere în Putin decât în aliații săi europeni. Ia, hai să-l vedem cum bășește ăsta. About Ukraine helping and Ukraine supporting, and he said they've done nothing. Anything Zelensky has said as far as what Ukraine has done to help us, he's just doing for political and PR purposes. They've done nothing. He says Zelensky is about Ukraine. Deci asta în timp ce se va întâlni la Mar-a-Lago, l-a invitat pe dictatorul Belarusului, Alexander Lukashenko, să se întâlnească la Mar-a-Lago și să semneze un mare deal cu Statele Unite ale Americii. Deci dacă ăsta nu este după toate, nu știu, după toate definițiile, un Nero, un Caligula, un ce vreți voi, un demolator al Imperiului American, al establishmentului american, pentru că establishmentul american
a ținut atâția ani și atâta timp lumea liberă, fiind farul călăuzitor al lumii libere, această țară, această măreață țară, Statele Unite ale Americii, iată că în acest moment Statele Unite ale Americii are în frunte un cabron care își bate joc și de Statele Unite ale Americii, și de Europa, și de Ucraina, de toată lumea și linge în fund niște dictaturi puturoase gen Belarus sau Rusia putinistă, în timp ce face gafe monumentale atacând Iranul. Da? Dar să trecem mai departe la subiectele noastre, pentru că avem subiecte foarte interesante astăzi. Este vorba despre faptul că un elicopter de atac rusesc K-52 a fost doborât și a fost filmat arzând pe un câmp după ce a fost lovit și astfel se confirmă o pierdere foarte, foarte mare pentru ruși. Vedem și avem imagini și mai sugestive decât acestea, pe care o să vi le prezint, pentru că este o pierdere destul de mare a rușilor. De asemenea, veți vedea că rușii au pierdut foarte multe echipamente și înspre Lăman, un atac în direcția Lăman, dar înainte vreau să vă prezint acest elicopter distrus de către o dronă FPV. Deci iată o dronă mult mai ieftină, mult mai ieftină decât acest elicopter K rusesc. Da? Iată uralele, se bucură ucrainenii după ce au lovit acest elicopter și aici erau cei doi piloți care au fost vizați de către drone după ce a fost doborât elicopterul. Sunt imagini foarte, foarte sugestive care arată modul în care se poartă un război modern în acest moment, cu drone, prin satelit, ghidate foarte, foarte performant de către armata ucraineană, cu toate speculațiile lui Trump că Ucraina nu a ajutat. Și aici vedem cei doi militari ruși. Cu toate speculațiile Statelor Unite și ale lui Donald Trump că Ucraina n-a ajutat în Iran, a ajutat trimițând 200 de specialiști care să antreneze țările arabe din zona Golfului Persic și a trimis câteva mii de drone, vreo 2000 și ceva de drone. Da? Deci Donald Trump este cel mai josnic, cel mai, nu știu, mizerabil om de pe planetă și o să le spun asta trompetarilor care în continuare susțin că iată ce deștept președinte, Donald Trump, lingeți-l în fund și luați-l cu voi acasă. Elveția suspendă exporturile de arme către Statele Unite ale Americii din cauza războiului cu Iranul. Foarte bine fac, să nu le mai dea americanilor nici măcar un cartuș. Vineri, Elveția a anunțat că nu va emite licențe companiilor pentru exportul de arme către Statele Unite ale Americii și țări implicate în conflictul cu Iranul, în conformitate cu politica sa de neutralitate. Guvernul elvețian a anunțat această decizie într-un comunicat de presă. Pe lângă interzicerea noilor exporturi, guvernul a menționat că licențele existente vor fi acum revizuite periodic de un grup interinstituțional de experți pentru a se asigura că respectă principiul neutralității. Și vedem că exporturile militare către SUA nu pot fi autorizate în prezent, întrucât SUA sunt implicate într-un conflict armat internațional. Motivele de refuz se aplică în conformitate cu articolul 22a, așa, din legea privind materialele militare. De la escaladarea conflictului din 28 februarie nu au fost emise noi licențe pentru exportul de materiale militare către Statele Unite. Licențele finale pentru exportul de materiale militare către Israel nu au fost de asemenea acordate de câțiva ani. Același lucru este valabil și pentru Iran, a explicat guvernul elvețian. Da, exporturile de bunuri cu dublă utilizare, și anume bunuri militare care fac obiectul legii privind controlul bunurilor, precum și bunurile necontrolate care fac totuși obiectul unor sancțiuni împotriva Iranului, vor fi de asemenea revizuite periodic de către grupul de experți de acum înainte. Da? Foarte, foarte interesantă această știre, dar vreau să revenim la știrea
importantă în direcția Lăman. Rusia se implică din nou total în anumite direcții. Brigada 66 ucraineană a respins un atac rusesc lângă Șandriolove, unde au fost desfășurate forțe suplimentare pentru a crește presiunea asupra sectorului. Hai să vedem despre ce este vorba. Avem imagini foarte sugestive și, eu zic că de calitate, din această zonă. Vedem în această imagine un grup de vehicule blindate care încearcă să pătrundă prin apărarea ucraineană, atât infanteriști cât și vehicule blindate. Deci un atac motorizat al infanteriei care vedem că este rând pe rând distrusă de către această brigadă de drone FPV care, iată, distrug atât trupe cât și vehicule blindate prețioase pe care Ucraina a reușit în această săptămână să le neutralizeze, să le elimine. Veți vedea și pe pierderile acestei zile, pierderile rusești care indică și aceste vehicule și tancuri și un număr destul de mare de piese de artilerie rusești, care, bineînțeles, sunt neutralizate în principal de către aceste unități ucrainene de elită, de către aceste unități de dronași ucraineni de elită. Da, vedem că rușii, oricât ar încerca să se ascundă, să scape, să se camufleze prin tot felul de boscheți, după tot felul de copaci, nu reușesc să realizeze acest lucru pentru că sunt vânați. Da, iată cum încearcă prin orice mijloace acești ruși să scape de urmărire. Ei încearcă să pătrundă în Ucraina. Așadar, toți cei care veți sări și veți spune, iată, nu, deci ne prezinți războiul, nu fac apologia războiului și nici nu laud ceea ce se întâmplă în Ucraina în acest moment, dar acestea sunt niște lucruri care se întâmplă atunci când există o invazie și acești soldați au semnat niște contracte și au asumat niște riscuri și iată, au fost neutralizați de către armata ucraineană. Există lovituri asupra fabricilor de avioane din Rusia. Câte ținte au fost lovite de la începutul anului? Este un articol foarte interesant al celor de la Army Inform, care ne spune că forțele de apărare ale Ucrainei au lansat săptămâna aceasta lovituri cu succes asupra 2 fabrici de avioane rusești implicate în complexul militar-industrial al rușilor. Incapacitatea acestor instalații strategice cheie înseamnă pentru Rusia nu doar pierderi pe termen lung care nu pot fi acoperite rapid din cauza presiunii sancțiunilor și a lipsei de componente aviatice înalt specializate, dar astfel de atacuri destabilizează de asemenea procesele logistice, slăbesc capacitățile complexului militar-industrial rusesc și subminează resursele militar-economice ale statului agresor, creând premisele pentru forța inamicului să pună capăt războiului împotriva Ucrainei. Și ne arată Ministerul Ucrainean al Apărării aceste 5 uzine, da, de avioane rusești care au fost lovite, vizate de către ucraineni, uzina 123 de reparație avioane, uzina de avioane Aviastar, Voronin, Smolensk, da, Tankt, numită după Beriev, deci o grămadă de uzine. Trecem la ziua 1487 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au avut următoarele pierderi pe frontul din Ucraina. 1240 de militari, un tank, iată 8 vehicule blindate de luptă, ce vă spuneam, 39 de piese de artilerie, un elicopter, apare și elicopterul K-52, care a fost doborât de către ucraineni, ucrainenii reușind să doboare și 1781 de drone rusești. Hai să dăm un ochi și pe hărți,
pe hărțile celor de la Deep State, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor. Începem cu zona Hersonului, cu regiunea Herson. Observăm că până în data de 19 fronturile sunt stabile acolo. În regiunea Zaporojie observăm că avansul rusesc a fost stopat la sud de Huleaipole, da? Pentru că a fost un avans rusesc din data de 16 până în data de 18. Din 18 spre 19 avansul rusesc a fost stopat în această zonă. Mai la nord, în zona Pokrovsk-Mârnograd, vedem că la nord-vest de Pokrovsk, rușii au reușit un avans destul de mic, de aproximativ jumătate de kilometru pătrat. Dacă dăm un ochi și pe zonele dinspre nord, înspre nordul Ceasov-Iarului, la nord de Constantinivka, observăm că rușii au avut un avans de asemenea destul de nesemnificativ, tot de undeva la o jumătate de kilometru pătrat. Deci până acum rușii au avansat 1 kilometru pătrat potrivit hărților Deep State, iar în zona de nord, în regiunea Kharkiv, observăm că rușii sunt blocați de foarte mult timp, nu reușesc să avanseze. În regiunea Sumă-Kursk, de asemenea, frontul este stabil. Mulțumesc mult pentru că ați urmărit până la final acest videoclip. Dacă ați găsit informații utile, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Scrieți comentarii și nu ezitați să vă abonați la canalul Animatura. Mulțumesc mult!